Tuberculoza este o maladie infecțioasă periculoasă care este cunoscută încă din antichitate. Cel mai frecvent, tuberculoza afectează plămânii, însă poate afecta și alte organe. Boala este provocată de micobacteria tuberculozei numită și bacilul Koch, în numele medicului Robert Koch, care a descoperit agentul patogen al maladiei. Orice persoană se poate infecta cu tuberculoză, indiferent de statutul social și starea materială. Boala poate fi transmisă numai prin aer de la bolnavul de tuberculoză contagioasă care nu primește tratamentul necesar. Un astfel de bolnav elimină în aer micobacterii de tuberculoză când tușește, strănută sau vorbește. De obicei te poți infecta atunci când te afli timp îndelungat cu un bolnav contagios într-o încăpere sau comunici frecvent cu el. Este practic imposibil să te molipsești de tuberculoză în urma contactului de scurtă durată cu bolnavul, de exemplu în transportul public sau în stradă. Ești tânăr și te crezi imun la orice boală? Aha, s-o crezi tu. Toate visele tale se pot spulbera într-o singură clipă și asta din nepăsare. Tuberculoza este indiferent ce vârstă ai și cu ce te ocupi. Nu te juca cu sănătatea și viitorul tău. Dacă tușești mai mult de 3 săptămâni, du-te la medic. Tuberculoza este tratabilă. Dacă tușești mai mult de 3 săptămâni, adresează-te la medic.